Prieteni, și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi facem un nou episod. Băi băieți, din câte vedeți, sunt cu Fiat Agriul și cu semănătoarea. Am băgat să semănăm și noi niște floare. Hai că nici nu am mișcat, de la mine, că s-a dus. Semănăm floare, deci semănăm floare pe 40, pe 32 ani pe seama. Sunt prins într-o gaură la mijloc. Deci nu știu ce naibii să fac. N-am bani. N-am bani deloc. Combina asta de-abia să mișcă cu header-ul ăla. Uf, mult mi-a zis să vând Valtrau, dar uite, asta să vă arăt o chestie. Unde e, mă? What? Dă-ți așa unde. Uite. Valtra, uitați cât costă. Uf, da. De asta nu vreau să-l vând. Să-l păstrez. Mă stai semănă. Trebuia să pun Valtra-ul la semănat. În fine. Da, bă, hai, ăsta l-am pregătit, i-am luat meu. L-am pregătit, trebuie să dăm cu îngrășăminte la soia. Dăm un cuț. Valtra-ul merge să, cu Costa să mânăm. Cu Costa să facem mai multe treburi. Dar acum încolo recoltez floarea și gata. Nu, recoltez soia și gata. Vând header-ul ăla și iau unul de porumb. Pentru că o să recoltez mai de acum încolo mai porumb. Am decis eu și am zis pe seria asta să facem chestii de-astea. Adică să mai punem grâu, nu grâu, adică floare, porumb, cu asta vreau în principal și cartofi. Pentru că m-am tot sfeclă, de fapt, nu cartofi. Că, de fapt, nu cred că e sfec, bă, da, e sfeclă. M-am tot ocupat cu astea alte și, da, mai ne ocupăm și cu mulci noi. Fix peste cap să văd. Și pac, din nou pom. Da. Cât costă mă chiar ăsta? Că pe ăsta l-am avut eu de prima dată. Ăsta? Da, ăsta. Uite ce frumoasă e floarea mea. Bă, are altă textură mai faină floare. Da. Să băgăm asemenea și cu ăsta vom merge acasă. O, doodles, uite. Nu știu, doodles. Trebuie să le băgăm pe partea asta. Stați așa să vedeți acum. Poc! Aoleu! Bă, la fix m-am întors. Bun, să nu punem aici. Cred că merge mai cu viteză cu asta. Ia. Da, merge la fel, cu fiat agri. Are o limită. Hai, că vreau să merg și pe acolo. Vreau să văd cum merge. Da, merge frumos. Da, bun. Ia, hai, hai să facem o poză. Stai să facem o poză de tamlin. Ce? Asta face. Nu, nici nu mai stă ăsta, mă. Da, mă, băieți. Intrați pe TikTok-ul meu, Adi85. Acolo, vedeți, ți-am postat un petare și cu artificii. Am făcut mai devreme și un live. Acolo, forță. Postăm. Așa, show de revelion. Nu știu, mi-e și frică să postăm. Adică îmi ștergește canalul. Da, în fine. Avem lag spre bază, dar e din cauza Chilmiez. Da. E plugurile acolo. Hai să poate fi asta. Să fac un bag în hal. Cel mai bine și cel mai... Header-ul ăla de ce e întors? Întreb și eu de curios. Este. Hai da să legăm. Mă trebuie să cumpăr mai multe. Uite, e header-ul minus. Să vezi acum că nu mi-l mai dublează. Nu te dragi, e cum îl dau mă aici. Doamne, ce parat. Cam așa. Păsimus. Nu știu cum să mă încurc. Băga-mi aș piciorul în el să-mi bag de header. Of, ce-o-a, ce-o-a, pai chiu, ca-n chiu, ca-n, ia uite-și ce geamuri are mașina asta. Băga-mi aș, ia uite, să lipește de mașină, mă, numai, că dezinstalez, mă, numai, dragi. Uitați așa, mă, dragi. Băga-mi aș piciorul, mamă, ce-a întrântit, una la remorca aia, mânca, ha! Dar nu știu ce-i face-o cu mașina asta, mă rog.
Nici nu-l clintește. În fine. Asta să vedem ce... Da, da-l naibii! Că mi-e trebuie acum. Că de fapt că n-am venit ăsta, că ne împing de aici și la urmă vine și legi. Nu știu ce pot vede. Ia stai. Op, op, op. Nu ia la mare, asta, asta e titlul la video. Nu ia la mare. Altfel nu pot să numesc. Nu ia la. Ca să nu fie morcile astea, nu fie de aici. Ca să nu vreau la cum stai aici. Să duc. Nu-mi place cu de ăsta. Ce nu-mi place? Ai, e mă. Ai, e. No! Tu te da. Cum era mă de ce? Tu te da. Da. Previn după ce termin. Perfect. Ia, o iau, bă, băga mi-a piciorul modul tău, Alex, puține că uitați-vă și uitați-vă și eu cu banii mei, că ăla. Bă, mă, băi, doare, băi, au, un pic pe ăla. Câți bani mănâncă ăla cu să mă lăpărea. Ia 3 dolari pe secundă, 2 dolari, de fapt. 2 dolari și 80 de cenți. 2 dolari pe secundă. Ca să luăm și noi 7.000. Asta cred că îmi ia toți banii deodată. Dacă facem pari. Dar nu mai fertilizez în ba piciorul. Ia stați așa că sunt și curios. Ia. Dacă îi dau eu acum. Da, mănâncă toți banii ăsta. Oprește-te. Oprește-te că mă doare spinare. Mă doare buzunar. Oprește-te. Ce facem, băieți? Ne omorăm? Trebuie să fac ăla. Că altfel, de fapt, nici... Mamă, ce mă fac? Da. Nu știu, e grele. E grele și dacă aș vinde ăla, ar fi totul pe burtă, știți? Nu, ar fi degeaba dacă aș vinde tractorul ăla. Aș lua toți banii așa. Mă, tot îmi place greutatea asta. Da. Eu dă-ți meu aici. De fapt, nu aici. Aici. Așa. Și ne gândim la ce putem să facem bani. Că nu, nu facem nimic, fraților. Băgăm moduri, nu știu, dar așa nu facem nimic, mâncava-și gura voastră. Nu facem niciun leu. Deci... Vă spun în propria experiență că nu facem nimic în modul ăsta dacă mergem așa pe pomi. Nu știu, acum pot să-mi iau, îmi cumpăr un pom. Costă 10.000. Da. Of. Pomii aia ar fi bun, mă gândesc eu la ei, dar... Din soia asta zic că am scoate ceva, dar nefertilizat. Oi, oi. Da. Da, trebuie să băgăm ăla. În primul rând trebuie să fac ăla. În fine. Și în al doilea rând trebuie să băgăm pom. Să facem cu pom. Eoliene? Poate sunt eoliene. Ia să caut eu. Chiar că bravo, bravo Adițul, uite, ai ieșit cu o idee odată în viață, cu eolienele. Uite că mă gând, tot gândesc eu, dacă băgăm o eoliană de aia și dăm timpul pe rapid, sunt miliardari. Stai aici. Încă altă idee n-am, uite, eu tot mă gândesc la pomii. Adică pomii sunt salvarea, gen, uitați. Sacii nu merg. I-am cumpărat. Uite, îmi arată că am 3 saci. Ok, ok. Unde or fi sacii, mă gândesc eu acum. Nu mi-apare nici să-i vând nici. Unde n-ai or fi eu? Ba, cu fără mișto, unde or fi saci? Pe hartă nu văd niciun punct. Nu, astea sunt utilaje, da, astea e plugul.
Meu bi Android. Ce mă? A, e disco. Da. Nu știu unde ori fi saci. E plimbarea. Deci, treaba e că nu e bine. Ce e că nu e bine. Și eu mă gândesc acum că merii sunt ultima soluție. Este așa. Sau pomii, dar nu avem cu ce tăia. Asta e treaba, nu avem cu ce tăia. Nu știu cu ce să tăiem. Noi avem de astea și așa, dar cu ce tăiem pomii? E întrebarea. Da, e grele. Medium garaj. Cum arată asta? Nu vreau să văd cum arată garajul. În fine, medium garaj. În fine. Astea sunt discuri, greble. Baloți! Dar n-avem unde vinde baloți. Ba da! Baloți de paie! Ce ziceți, mă băieți? Baloți de paie? Că avem și presă, avem aia. Băgăm grâu. Ia stați așa un pic să fac eu un calcul rapid. Deci, la astea. Aici am, nu? N-am. Să nu spui că n-am de aia de cărat. Restrict readings. Mi-a dat și planul ăsta peste cap. Tu Dumnezeu. Da, mi-a dat și planul ăsta peste cap. Da, asta e 28.000. A, pe dracu aia 28. Balotiera. A, doar 30. Balotiera 30 de dolari. Aia o 28, deci balotiera nici nu o punem, e gratis. Deci asta 28, naibii, am rămas fără bani. Ui, zis, nu. De asta de 200. Încărcătorul. Cum n-ai mai încărcătorul? 5.900. Ce facem? Ce facem? Că nu e bine. Orice am face nu e bine. Da să mă gândesc altfel. Da, merii rămân, vă spun eu. Dar aia, sută, deci, nu, sută în mie ăștia merii, pomii, mănâncă bălegar. Le trebuie bălegar. Apă am de unde să le car, dar bălegar de unde? Că nu putem să avem vaci pe hara asta. Că na. Eu sunt răcit. Voi de mine și de mine. Ok. Apple 3. Uite, îmi dă 30 de dolari pe oră. Nu e rău. Nu e absolut deloc rău. Dar e 10.000 un pom. Dar scoți investiția. Ia stai să fac eu un calcul rapid. Da, voi vine pe aici. Tot stau să mă gândesc, nu știu, Mary. Mary așa ne-ar aduce vreo 340, 350 de dolari pe zi. Dacă aș avea 2 lei, 300, 700. E puțin. E puțin. Dar plus că mai facem și recoltă. Dar e puțin. Nu știu, prea, nu prea. Aoleu. Da. Nu știu. Mașina asta nu știu să mai păstrez, o vând. Hai că o păstrez. Las-o acelea. Bă, nu știu, e greu. Și mă gândesc, dacă vând tractorul ăla, avem totul, bă. Avem bani, știți? Dar de asta nu prea îl vreau. Să stau să mă gândesc. Mașina asta dacă o vândeau 900 de dolari pe ea. Ce n-ai, băi? 900, iau tu. Alunecă. E tută. E tută. Of, investiții peste investiții. Bă, așa e la o firmă. N-ai ce să... Treaba e, acum stă, treaba stă în felul următor. A, stai că stau pe scaunul de pasager. Treaba stă în felul următor, că... Opa, drifturi. Hai să facem drifting. Pomia îmi aduc puțin. Deci, dar nu știu ce să fac.
Eu nu știu, nu știu, nu știu ce să fac, chiar nu... Dacă vând tractorul, v-am spus. Sau să rămân așa. Să iau pumn sau să rămân așa cum sunt acum și să cresc așa. Ușor. Ce ziceți? Eu aș vrea să am niște bani, sincer. Dar frate, eu nu înțeleg farming-ul ăsta ăștia. Dar ce s-au făcut, au băgat pe FSN-ul ce ați văzut. Și pe așa, pe farming-uri, să poți să te împrumuți la bancă și aici nu. Că dacă ar fi fost pe așa, mă împrumutam 200 de mii cât merge la bancă și băteam forță. Înțelegeți? Prieten la rată, știți? Nu prea mă interesa. Am e ca în viața reală, știți? Banca aici. Nu te mănâncă de vie. Viața reală te halește. Ție și casă și tot. Da. Vedem. Recoltăm soia și mă mai gândesc. Că, nu știu, de-aia și naibii aș fi vrut și eu să feri. Terenul ăsta e fertilizat ca fost grupul el, dar ăsta aș fi vrut să-l fertilizez, că eu nu m-am gândit să strimăm peste. Da. Cred că îmi păstrez loc special și punem niște pumni. Da, vă zic eu. Da, 100% că altfel nu avem cum. Nu merge, vedeți. Deci acolo am fost, am avut bani, bă, pe roleplay, bă, ce jucam, ce cumpăream. Vineam, bă, schimbam capa șosete, nu știu, bă. Da. Nu știu ce să fac. Asta a fost un video mic, urmează acum video cu farming. Cu, doamne, cu Minecraft. Sper că a făcut, adică nu știu ce fac eu cu video ăsta, dar îl postez acum că l-am făcut. Da, ne vedem data viitoare. Ciao, lăsă.